Bună seara! Suntem live din nou la Wikimedica, un concept Regina Maria, rețeaua privată de sănătate. Eu sunt Mona Suci, iar alături de mine este șeful secției de chirurgie generală în cadrul Spitalului Premier, domnul profesor dr. Ciprian Duță. Bun venit în lumea Wikimedica, unde informațiile vin direct de la sursă și sunt avizate. Să rămână și mulțumesc frumos de invitație. Astăzi vom vorbi despre chirurgia obezității. Și nu uitați, Wikimedica este un concept interactiv. Așteptăm întrebările dumneavoastră aici pe Facebook, în comentarii și vom încerca să oferim împreună cu domnul doctor toate răspunsurile. Începem deci tirul de întrebări. Cui se adresează chirurgia obezității și când este recomandată pacienților? Am înțeles. Cred că înainte de a începe să vă răspund la această întrebare, cred că este important să definim ce înseamnă această obezitate. Să începem cu termenii. Termenul de obezitate, pentru că obezitatea, din păcate, și în contextul actual epidemiologic, reprezintă o pandemie. O pandemie la nivel mondial, care această boală a devenit din ce în ce mai frecventă în ultimii 20 de ani. În așa fel încât peste tot în lumea asta, mai ales în țările dezvoltate, obezitatea a început să cuprindă o arie foarte mare de oameni. La ora actuală, aproximativ 30% din populația adultă are un surplus de greutate. Este deja un semnal mare de alarmă. Sigur, cauzele sunt multiple, de la alimentație, de la mișcarea mai puțină și așa mai departe. Dar faptul că în ultimii ani această afecțiune cuprinde populațiile din ce în ce mai tinere. Vedem când mergem pe stradă copii tineri care au o greutate mai mare decât cea care este reglementată, ne dă fiori. Ce înseamnă creșterea în greutate? Definirea pe plan mondial s-a stabilit ca fiind indicele de masă corporală. Indicele de masă corporală se calculează împărțind greutatea la înălțimea la pătrat. Conform acestei definiții, o persoană normală are un indice de masă corporală între 18 și 25. În momentul în care suntem sub 18, sunt subponderali, care și ele știm foarte bine că au fost niște reglementări vis-a-vis de, exemplu, de prezentările de modă, că nu este acceptată un indice de masă corporală sub 18. Între 25 și 30 sunt considerați supraponderali. Între 25 și 30 înseamnă deja obezitate. Obezitate înseamnă un indice de masă corporală ce poate varia între 30 și 40. Peste 40 înseamnă ceea ce poartă numele de obezitate morbidă. Morbidă, asta înseamnă că se însoțește de o serie de boli, unele dintre ele foarte serioase și care scurtează durata de viață. Astea sunt studii demonstrate clar că durata de viață, pe măsură ce am depășit acest indice de masă corporală de 40, scade cu cel puțin 10-15 ani. Care sunt aceste boli? În primul rând sunt bolile cardiovasculare. Bolile cardiovasculare însemnând, pe lângă cardiopatia ischemică, hipertensiune arterială care se datorează creșterii în greutate. Diabetul zaharat. Diabetul zaharat este o afecțiune care apare în maturitate prin creșterea în greutate, prin supra-solicitarea pancreasului de a secreta insulină. Problemele de respirație, așa numita apnee de somn. Ne oprim în respirație când dormim și nu mai respirăm. Problemele de oase, de coloană, de genunchi și nu în ultimul rând problemele sociale, de izolare socială a acestor pacienți. Practic, odată ce am depășit această barieră de 40 și revin la întrebarea noastră, orice tentativă de a scădea în greutate cu ajutorul medicamentelor sau cu ajutorul regimurilor alimentare sunt dovedite faptul că nu dau rezultate. Scădem în greutate, în momentul în care am întrerupt acest regim, luăm mai mult decât am scăzut în greutate. Sunt lucruri dovedite. Când am depășit această barieră de 40, singura soluție de a aduce persoana respectivă la o greutate normală înseamnă chirurgia.
Am stabilit așadar că se adresează pacienților care au acel indice de masă corporală peste 40. Să reluăm eventual formula ca să noteze, poate vor să-și calculeze... Sigur, nu sunt lucruri necunoscute, adică da, împărțirea greutății la înălțimea la pătrat. Împărțit la înălțimea la pătrat. E un calcul simplu, iar acest indice trebuie să țină cont și de vârstă sau nu are importanță vârsta? Nu are importanță vârsta, dar mai există un criteriu și anume dacă există sau nu boli asociate. Pentru că dacă sunt boli asociate dintre cele pe care le-am enumerat deja, respectiv diabetul zaharat, hipertensiune arterială, atunci indicația chirurgicală ajunge la 35. Coborâm deci cu indicele până la 35. Se operează pacienții cu un indice de masă corporală de 35 dacă există boli asociate. Ce alte evaluări faceți în afară de acest număr care vă indică dacă într-adevăr se încadrează pentru această operație pacientul? Ce alte evaluări mai faceți? Chirurgia bariatrică sau chirurgia obezității presupune, de fapt, nu este o chirurgie în care să fie chirurgul one-man show. Nu se poate așa ceva. Chirurgul face parte, de altfel, dintr-o echipă multidisciplinară. O echipă multidisciplinară care cuprinde o serie de specialități foarte multe ce concură la bunul mers al acestei intervenții, și anume. Înainte de un astfel de intervenție, pacientul trebuie să se califice din punct de vedere cardiologic, deci trebuie să ai în echipă un cardiolog cu experiență, trebuie să se califice din punct de vedere al afecțiunilor pulmonare, adică trebuie să ai un pneumolog. Nu de puține ori, acești pacienți au un risc crescut de a efectua o astfel de intervenție fără un tratament prealabil. Tratamentul prealabil însemnând că aproximativ 2, 3, uneori chiar mai mult săptămâni sunt necesare administrări de oxigen pentru a putea merge la operație fără riscuri. Astea ar fi două specialități. Trebuie neapărat gastroenterolog. Un gastroenterolog cu experiență, pentru că noi ne adresăm tubului digestiv. El trebuie să fie controlat înainte de intervenție pentru ca să nu existe boli asociate ce ar putea contraindica intervenția. De asemenea, trebuie să ai la îndemână o echipă de anesteziști performanți. Consulturile preanestezice sunt de asemenea extrem de importante. Așa cum v-am spus, vis-a-vis de un consult cardiologic care înseamnă un ecocardiac, trebuie să vedem cum stăm din punct de vedere al tratamentului hipertensiunii, trebuie să avem un diabetolog, pentru că în situația existenței concomitenței unui diabet zaharat, obligatoriu trebuie să ai și un consult de diabet, un nutriționist, pentru că această chirurgie nu înseamnă m-am dus, m-am operat, gata, am scăpat, la revedere. Nu. Această chirurgie înseamnă, de fapt, un ajutor pentru pacient de a-și schimba stilul de viață. Stilul de viață însemnând de acum mâncăm, de ce anume mâncăm, de cât ne mișcăm și așa mai departe. Deci nutriționistul, kinetoterapeutul sunt extrem de importanți. În special în faza de după operație, exact, și la recuperare, exact, și la urmărire. Sunt țări în care nu se fac astfel de intervenții decât dacă, sub îndrumarea unui nutriționist, pacientul, premergător intervenției, a scăzut în greutate. Deci aia înseamnă că pacientul este compliant și vom avea rezultate bune cu el. Adică trebuie să dovedească că a încercat deja toate metodele clasice, exact, că este dispus să fie cooperant și chiar dacă scăderea în greutate nu este suficientă, atunci intervine, exact, operația, exact, ca ultimă soluție. Și acești pacienți, de asemenea, nu se pot califica pentru astfel de intervenții dacă nu au un consult psihologic premergător intervenției. Pentru că, de asemenea, pacientul trebuie să fie convins că afecțiunea, că el este bolnav, de fapt este bolnav, și că trebuie să acționeze pentru a scăpa de această boală. E foarte important, pentru că știți cum este denumirea tânără, grasă și frumoasă. Nu. O greutate trecută de limitele
de care am pomenit, înseamnă o boală. O boală. Asta trebuie, de fapt, noi să înțelegem cu toții, că obezitatea reprezintă o afecțiune. În ultima perioadă, că apropo de chestia asta, în ultima perioadă, chirurgia obezității și-a schimbat oarecum profilul în a fi denumită chirurgia metabolică. De ce să se numească chirurgie metabolică? Se numește chirurgie metabolică pentru că la acești pacienți apar tulburări metabolice cu exponentul principal diabetul zaharat. Ca atare, este foarte important. Această chirurgie duce, prin scăderea în greutate, la dispariția diabetului. Deci este o minune faptul că acel pacient care are un diabet zaharat, dependent de o medicație și un regim foarte strict, printr-o chirurgie dispare diabetul. Care toată lumea zice că e o boală cronică și că nu se vindecă. Dar în această situație aparte există rezultate uimitoare. Pacienții cu hipertensiune arterială, de multe ori, din nou boală cronică, dispare. Deci pacientul ăla nu mai ia medicamente pentru scăderea tensiunii arteriale. Pe ce poate să fie mai bucurător decât atât? Asta, într-adevăr, este o noutate. Faptul că bolile asociate cu obezitatea dispar în momentul în care tratăm cauza și îl punem pe pacient pe o linie de plutire asistat de dietetician, de kinetoterapeut, de, poate de psiholog, poate sunt ședințe de consiliere care îl ajută să depășească momentele grele. Ce tipuri de intervenții se efectuează în Spitalul Premier, mai exact în secția pe care o conduceți, în secția de chirurgie generală? Chirurgia metabolică sau chirurgia bariatrică, de mai bine de 20 de ani, are un deziderat. Se trebuie efectuată laparoscopic, deci minim invaziv. Sau robotic. Laparoscopic sau robotic. Deci se făcea și mai demult, dar clasic. Deschis. Bun. Vă dați seama ce înseamnă la un pacient de, vă dau un exemplu, de 200 de kilograme să secționeze abdomenul care are cam un perete de 20 de centimetri. Este o aventură. De aceea, abordul minim invaziv este un ajutor extraordinar la acești pacienți. Sigur, sunt necesare instrumente modificate pentru acești pacienți, în care instrumentele sunt mai lungi decât normal, vederea este mai bună și așa mai departe, pentru că nu sunt ușor de operat indivizi care, să zicem, depășesc 250 de kilograme. Tipul de intervenții sunt multiple. Toate se fac laparoscopic. Începând de la banalul inel, montarea unui inel în jurul stomacului, metodă care a fost mult utilizată și pe care am utilizat-o la începutul anilor 2000 și de care la un moment dat am renunțat. Pentru că au apărut alte metode mai bune. Mai eficiente. Și sigur că ne axăm în principal pe gastrectomia longitudinală sau termenul englezesc sleeve gastrectomy. Adică românește. Adică gastrectomia longitudinală înseamnă secționarea stomacului pe toată lungimea lui. Rămâne în loc de stomacul nostru un tub. Un tub care are foarte puțini centimetri cubi înăuntru. Capacitatea lui ajunge undeva la 50-100 de mililitri. Deci noi, odată când mâncăm, nu putem mânca mai mult de 50-100 de mililitri. Aia cât înseamnă? O jumătate de pahar. Da, da? La asta mă gândeam, da. Că nu poți să bei un pahar de apă sau... Asta este capacitatea care ne rămâne din stomac. Restul stomacului se extrage. Se extrage chiar dacă avem niște de-astea porturi, niște trocare pe unde noi introducem instrumentele, pe locul acelui trocar care are cam 12 mm, se poate scoate acest restul de stomac. Din două motive. Care are o dimensiune destul de mare în asemenea situație. Mare. Din două motive. Unu, pentru a crea acest sleeve, această mânecă, acest gastrectomie longitudinală, acest tub foarte îngust, pe de altă parte, a elimina porțiunea de sus a stomacului, așa numitul fundul stomacului, care secretă un hormon, ce poartă numele de grelină, și care este hormonul foamei. Grelină. Ca atare, acești pacienți nu mai simt senzația de foame. Extrem de important. Pentru că sunt
pacienți care au tendința să mănânce, spre exemplu, seara, noaptea. În ce condiții se secretă această grelină? În momentul în care glicemia scade, atunci grelina crește și ne determină să mâncăm. Asta este senzația de foame. Dacă bem apă, e de ajuns? Sau poate fi de ajuns dacă păcălim. De ce păcălim? Pentru că distensia stomacului încetinește secreția grelinei. Dacă stomacul este gol, grelina începe să se secrete. Ne e foame. Și când chioreie mațele, chiar auzim da. Muzica prin care se secretă grelina. Deci acești pacienți nu mai au senzația de foame. Totdeauna le povestesc pacienților, da, a venit ora 1, trebuie să mănânc și eu ceva, mă duc să mănânc ceva, că a venit ora mesei, că nu mi-e foame, dar nici nu intră mult, pentru că după 3 linguri de mâncare în acel tub mic, m-am săturat și cu asta am terminat masa. Rezultatele de aceea sunt foarte, foarte bune. Alt tip de o intervenție este gastric bypass-ul. Gastric bypass-ul înseamnă ocolirea practic a stomacului. Din stomac se secționează și rămâne un mic stomacel, Iar intestinul subțire este adus la acest mic stomacel și anastomozat, și cusut. Ca atare noi mâncăm în acest mic stomacel, după care mâncarea trece pe direct scurtătură, așa. Pe scurtătură în intestin. Iarăși, rezultatele excepționale. Sigur că și s-au imaginat tot așa o multitudine de astfel de intervenții, pentru că rezultatele sunt spectaculoase. Pacienții, acești pacienți scad în greutate, sigur nu liniar, în decurs de 6 luni, un an, ajungând spre ținta noastră de greutate normală. Care sunt contraindicațiile acestor intervenții? Ați amintit la început că dacă există boli asociate, întâi se urmărești ca cele boli, dar dacă există alte contraindicații și eventual poate o limită de vârstă de la care nu se mai poate face sau sunt riscurile prea mari. Recomandările inițiale ale societăților internaționale au stabilit ca limită, de exemplu, de vârstă între 18 și 65 de ani. Dar în ultima perioadă, datorită faptului că am văzut ce rezultate extraordinare are această chirurgie în cuparea, în dispariția sindromului metabolic, diabet, hiper și așa mai departe, s-a extins limita și dincolo de 65 de ani, fără probleme, dacă, din punct de vedere anestezic și al tuturor celorlalte afecțiuni, pacientul este în regulă. Am operat pacienți de 70 de ani la care diabetul deja devenise incontrolabil și care după o astfel de intervenție au scăzut în greutate și au putut să-și desfășoare o activitate normală. Ce se întâmplă cu vârsta de 18? Asta am vrut să întreb pentru că ați amintit că obezitatea e tot mai întâlnită în rândul copiilor și tinerilor, dacă se poate scădea această barieră în jos. În jos se poate scădea. Am făcut astfel de intervenții și la copii de 14 ani, care aveau 180 de kilograme. Deci vă dați seama de dimensiunea fenomenului. La 14 ani, 180 de kilograme. Sigur că la astfel de pacienți de 14 ani, în mod normal aș zice, domne, nu poți să faci o astfel de intervenție, dar pacientul de 14 ani la 180 de kilograme este de presupus că el la 20 de ani va avea peste 200. Și va avea deja o grămadă de afecțiuni. Afecțiuni. Deci intră mai mult în faza de a preveni acele complicații, exact. Și exact. Riscurile sunt mai mici în comparație cu beneficiile. Și cu toată dezvoltarea acestor copii, de ce? Pentru că, spre exemplu, luând persoanele de sex feminin, problemele de fertilitate, problemele de ciclu sunt extraordinar de dereglate prin creșterea în greutate. Odată ce au scăzut în greutate, toate acestea își revin la normal. Sigur că sunt importante în dezvoltarea unui copil. De aceea, nici această vârstă de 18 ani nu este bătută în cuie. Mi-aduc aminte de un pacient tânăr de 17 ani avea, tot așa la 180-190 de kilograme și care refuza să învețe că el nu se duce la bacalaureat, el nu mai ieșea din casă
nu se mai ducea la școală. Asta înseamnă izolarea socială. De rușine că ceilalți copii râd de el și așa mai... Deci el nu mai s-a dus la școală. În momentul în care a scăzut în greutate, s-a dus, este un om normal. Și a reluat viața normală. Da. Care sunt pașii pe care trebuie să-i urmeze un pacient care dorește să facă această operație? Sigur că primul lucru înseamnă un consult preliminar și așa cum am discutat cu dumneavoastră, cam așa discutăm. Exact, așa discutăm și cu ei, multidisciplinar, în care toată echipa ia contact cu pacientul și stabilim dacă se încadrează, dacă trebuie să facem toate investigațiile necesare premergătoare intervenții. După care se programează pacientul pentru o astfel de intervenție. Întrebările pe care le primim din partea pacientului: este dureroasă operația? Este greu de suportat? Fiind laparoscopic, nu este greu de suportat. Evoluția este o evoluție simplă. Evoluția simplă însemnând că pacientul astăzi se operează, iar după 2, maxim 3 zile merge acasă. După maxim 2 săptămâni a uitat că a fost operat. Deci nu este așa o filozofie, având în vedere de abordul minim invaziv pentru aceste intervenții. Și atunci echipa multidisciplinară evaluează riscurile pe fiecare disciplină în parte și se trage o concluzie, da, se poate opera, exact. Este o anestezie totală. Obligatorie. Și, cum ați spus, cam 3 zile de 2-3 zile de recuperare. După care își începe noua viață. Exact. Asta este exact așa cum spuneți, marea majoritate a pacienților la aproximativ 3-4 luni spun: m-am născut a doua oară. Exact asta este termenul, m-am născut a doua oară. Da. Până preluăm întrebările care au început să sosească de la pacienții sau viitorii pacienți care vi se vor adresa, să lămurim acest termen bariatrie, pentru că e un termen nou și să știm exact la ce se referă și cel mai bun este și mai un în măsură sinonim, să nu le este, explicați. Nu este altceva decât chirurgia obezității. Chirurgia obezității sau chirurgia bariatrică, mai nou, așa cum am povestit despre chirurgia metabolică, nu înseamnă altceva. Deci să nu existe neclarități în privința acestui termen. Am lămurit și cu bariatria. Cum putem slăbi fără chirurgie dacă ne-am îngrășat de la prednison? Da, tratamentul cu corticoizi întotdeauna are efecte secundare, unele dintre ele foarte serioase. Dacă nu mâncăm nesărat, dacă mâncăm normal, dacă luăm în greutate, adunăm apă, și atunci efectele secundare ale tratamentului cronic, de exemplu cu corticoizi, poate fi destul de greu de controlat. Da, putem slăbi, dar numai cu ajutorul unui nutriționist. Da? Numai cu ajutorul și cu ajutorul doctorului care a prescris tratamentul. Pentru că dacă doctorul a prescris tratamentul, în general aceste tratamente cu corticoizi, de genul prednisonului, există o escaladare a tratamentului, o creștere a dozelor, o porțiune de platou, dar și o descreștere. Treptată, dar o descreștere. Și atunci trebuie să țină legătura și cu doctorul care a prescris. Și cu nutriționistul, da, poate să scadă în greutate. 6 luni de la operație, minus 35 de kilograme. Ne scrie un fost pacient. Greutatea ideală ar fi 59-60 de kilograme, iar acum am sub 55. Ce ar trebui să fac? Trebuie să fie un om normal, nu? Să nu se trebuie bucure. Să se bucure de faptul că este la 55. Nu trebuie să facă nimic deosebit. Revenind la acel indice de masă corporală, probabil că dacă se calculează între 59 și 55 de kilograme, nu e așa o mare distanță ca să fie indicele în zona cealaltă de pericol. Cam câte zile, săptămâni durează de la prima programare, prima discuție cu medicul și până la operația în sine? Depinde. Depinde de, așa cum am povestit, de consulturile preliminare. Pentru că sunt pacienți care fac consulturile preliminare săptămâna asta și da, săptămâna viitoare deja se pot încadra la operație. Nu e o problemă. Sunt însă pacienți care necesită administrarea de oxigen, așa cum povesteam,
pe o perioadă de cel puțin 3-4 săptămâni. Depinde de starea... Sau tratamentele cardiologice Exact. Sau poate tensiunea nu-i controlată suficient și atunci trebuie modificată medicația de hipertensiune și văzut rezultatul. Și atunci se iau pe rând, se tratează cât, pe cât posibil aceste afecțiuni, după care se merge la operație. Deci termenul poate să varieze de la o săptămână la, eu știu, o lună sau ceva de genul acesta. Da. Care este timpul de recuperare și ce trebuie să respecte pacientul după operație? Ați făcut câteva referiri, dar putem să mai lărgim discuția despre recuperarea în sine. Sigur că da. Pentru că în prima este foarte importantă urmărirea acestor pacienți. Deci nu, de-aia am și spus, chirurgul nu este one man show. A făcut operația și gata, am scăpat de grijă. Nu, urmărirea acestor pacienți înseamnă în mod normal toată viața. Adică, în prima lună, să vă dau un exemplu, în prima lună post-operator, pacientul este rugat să nu mănânce decât pasirat. Deci, practic, toată alimentația să fie blenduit, pentru ca organismul, acel mic tubuleț care rămâne, să se obișnuiască cu o alimentație nouă. Sigur că putem mânca... ca la diversificare la bebeluși. Exact. Sigur că putem mânca orice, dar le dăm prin blender și luăm cu lingurița. Asta ar fi bine în prima lună. La o lună, control. După controlul respectiv, care înseamnă, iarăși, discuții, nutriționist, chirurg și așa mai departe. Următoarele două luni înseamnă o suplimentare de, prin administrarea de vitamine. Foarte important. De aceea aceste controle sunt importante, pentru că pacientul scade în greutate, odată. Doi, suprafața de absorpție a stomacului este mult micșorată. Ca atare, vitaminele care în mod obișnuit se absorb la nivelul mucoasei gastrice, astea însemnând vitaminele în principal din complexul B, avem o hipovitaminoză, în special de vitamina B, dar nu numai, și vitamina D, o să apară scăzută. E, nu putem trăi cu aceste vitamine mai puțin decât normal. Când le spuneți pacienților că trebuie să ia vitamine, nu se sperie că vitaminele îngrașă. Exact, pentru că așa este concepția peste tot. Dom'le, dacă iau vitamine, mă îngraș. Nu. Noi nu putem să trăim fără aceste vitamine. Neavând posibilitatea să le absorbim din alimentația, care și așa e puțină, și suprafața stomacului mic, trebuie să dăm suplimente. Putem, după prima lună, să mestecăm, deci putem să devenim oameni normali, dar iarăși trebuie să ne schimbăm stilul de viață. Populația, în febra actuală peste tot, repede mâncăm, în 5 minute am terminat masa. Fast food, am plecat că am de treabă. Nu. Trebuie să stăm, să mestecăm foarte bine, să stăm o jumătate de oră la masă, chiar acele puține guri pe care le putem înghiți. Asta se întâmplă în următoarele două luni. La trei luni, control. Iarăși, facem toate investigațiile, vedem cum stăm din punct de vedere al analizelor de sânge, al controlului, al nutriției și așa mai departe. Din nou, intră echipa multidisciplinară și ia fiecare bucățică la control. Exact. La șase luni, verificăm deja cum stăm cu stomacul. Facem niște investigații ca să vedem acel stomac este bun. Nu intrăm mai repede, pentru că totuși este o cusătură pe stomac. Dar după șase luni, da, trebuie să verificăm stomacul. Și după aceea la un an. După aceea, controle în fiecare an. Deci, practic, această urmărire postoperatorie nu se încheie cu gata, am scos firele, ne mai vedem altă dată. Nu. Controlul trebuie să fie extrem de amănunțit. Să vedem ce întrebări au mai sosit pe pagina de Facebook. Care este riscul de recidivă? Care este perioada cea mai vulnerabilă în care se poate recidiva? Recidivă înseamnă, de fapt, o recreștere în greutate. Și care este direct proporțională cu multitudinea controlelor. Deci pacientul care, de fapt, omite să vină la control, are șanse mari să recapete în greutate, pentru că aceste controle sunt și niște stimulente, de fapt, ca să pacientul să poată să înțeleagă că nu este bine să forțeze cu nimic. Sunt pacienți care
mănâncă, chiar dacă, să zicem, nu mi-e foame, dar am fost obișnuiți cum să mănânc numai trei linguri. Trebuie să mănânc mai mult, nu se poate. Tot din farfurie. Da. Și atunci, acel stomacel mic se poate dilata. Evident, în timp. În momentul în care eu îl forțez zi de zi cu surplus de alimentație. Și revine la o dimensiune care din nou este periculoasă. Este periculoasă. Ce se întâmplă în această... Sau a întrebat care este perioada cea mai vulnerabilă. Da, studiile arată că perioada vulnerabilă înseamnă după 3-4 ani. După 3-4 ani, omul deja a înțeles noua lui viață, dar în tumultul cotidian uită de anumite reguli. Și se lasă pe se lasă, ureche. Exact. Și atunci ajunge să mănânce mai mult, să dilate stomacul și să înceapă să crească încă o dată în greutate. Nu trebuie să ajungă la valorile premergătoare. De aceea trebuie contactul. Există soluții pentru așa ceva? Da, există, bineînțeles. Sunt niște operații corectoare ale surplusului de greutate, însemnând, spre exemplu, dacă a avut o micșorare de stomac, pacientul a crescut în greutate, stomacul s-a dilatat, se poate face un bypass. Sau a fost un bypass, pacientul a reînceput să ia greutate, în jurul acelui mic stomacel de care vă povesteam, se pune un inel. Deci există soluții de ajutor pentru ca să nu ajungem iarăși la greutățile pe care le-am avut anterior. Așadar, cântarul acasă și verificarea permanentă a greutății și orice creștere în greutate ar trebui să te trimită înapoi la echipa multidisciplinară care începe și te ia nu la rost, ci nu la sfătuit. Nu la rost, doamne, la sfătuit, bineînțeles. Și se observă ce trebuie făcut și unde s-a greșit pe parcurs. Ce rol are sportul? Un rol extrem de important. E scurtă întrebarea, dar e precisă. Un rol extrem de important, pentru că, într-adevăr, la început post-operator, pacientul nu poate să desfășoare o activitate sportivă de performanță. Dar simpla mișcare, simplu mers pe jos, o jumătate de oră, așa recomand eu, o jumătate de oră pe zi mers pe jos, este mai mult decât benefic. Adică noi să aducem un consum de calorii suplimentar faptului că noi nu ingerăm acele calorii. Ulterior, odată ce am scăzut în greutate, da, activitatea fizică trebuie să fie din ce în ce mai intensă, ajungând la valorile pe care le-am avut înainte să creștem în greutate. Exact, și să ne tonificăm, pentru că odată scăzând în greutate, deja omul este mai atent, o să dorească alte haine, altă modă, alt stil, și atunci sportul ajută și la recâștigarea acestei încrederi. Rămân cicatrici mari în urma intervenției. Ați precizat că incizia este foarte mică, dar poate explicați mai mult. Se folosesc 5 trocare, deci 5 puncte de acces în abdomen. Dintre aceste 5 trocare sunt 2 de 1 cm, 2 de 12 mm, deci 1,2 cm și una de 0,5 cm. Deci practic foarte mici. Foarte mici. Practic deci, foarte mici. Rămân cel mult câteva puncte niște zgârieturi, ca niște zgârieturi. Da, de la țânțari. Ca niște. Pișcătură de țânțar. Da. În cazul în care mă îngraș, pot face o nouă intervenție chirurgicală? Se revine la recidivă? Da, se poate, așa cum am amintit. Da. Există soluții corectoare, sigur. La cât timp pot rămâne însărcinată după o intervenție de acest fel? Practic, după prima lună nu se întâmplă absolut nimic. După primele 2-3 luni, absolut nimic, nu este ceva în plus. Sigur că există temerea că, domnule, eu sunt gravidă și nu pot să mă alimentez pentru că nu am un stomac mic. Nu sunt astfel de probleme. Deci nu există probleme din punct de vedere al sarcinii. Sarcina poate fi dusă și chiar aceste paciente care scad în greutate scapă de problemele de infertilitate, ceea ce iarăși este un ajutor. Atunci, totuși, o perioadă de câteva luni în timp în care să aibă loc scăderea în greutate, exact, ca să fie o sarcină cât mai ușoară. Cât mai ușoară, bineînțeles. Pentru
pot opta pentru intervenția chirurgicală bariatrică dacă sufăr de o boală de inimă? Da, da. Sigur, bolile de inimă foarte grave nu au o indicație, sunt dintre acele contraindicații de intervenție, pentru că anestezia este în măsură să ne contraindice o astfel de intervenție, dar afecțiunile cardiace curente, care sunt peste tot, adică o cardiopatie ischemică, o hipertensiune arterială, nu contraindică intervenția. După intervenția bariatrică, o să fie nevoie și de chirurgie plastică și nu cred că se referă la urmele incizilor, nu, ci la o liposucție. Liposucția este una dintre ele. Adică în ce sens? Depinde de la ce greutate plecăm. Pentru că și de la ce vârstă. Și vârsta contează. Și am să vă dau exemplu. Cu cât suntem, spre exemplu, mai tineri și începem să avem un efort fizic, facem sport, așa cum ar trebui să facem sport în momentul în care am scăzut în greutate, o mare parte din piele își revine. Și atunci nu este necesară o intervenție corectoare. Dar dacă nu suntem nici tineri și nici nu facem mișcare, întotdeauna când scădem și am plecat de la o greutate foarte mare, când scădem rămâne un surplus. Un surplus al abdomenului, spre exemplu. Nu merge cu liposucție, pentru că este grăsime în plus odată ce am scăzut în greutate. Și operația poartă numele de abdominoplastie, adică se secționează tot surplusul de piele cu țesutul subcutanat care a mai rămas. Deci este o operație plastică. Întotdeauna însă astfel de operații le facem, bineînțeles, obligatoriu, dar nu mai repede de un an de zile. Pentru că în această perioadă o bună parte din piele își revine. Sigur, sunt nu de puține ori, dacă plecăm de la greutăți foarte mari, mai multe intervenții. Adică, una este abdominoplastia, dar pot să rămâne surplusuri de piele la nivelul șoldurilor. Astea sunt alte intervenții. Pot să rămână surplusuri la nivelul brațelor, la nivelul sânilor. Toate astea sunt intervenții corectoare. Mi-aduc aminte de topul intervențiilor pe care le-am făcut și care era vorba de un bărbat de foarte tânăr, 30 ceva de ani, de 321 de kilograme. Acest pacient, care mi este foarte drag, este deja de câțiva ani la o greutate de 100 de kilograme, deci a scăzut 221 de kilograme. Este așa inimaginabil, dar așa a fost. Și la care am efectuat, cred că cel puțin 7 intervenții corectoare. Brațe, sâni, șolduri, abdomen și așa mai departe. Da, chirurgia plastică este necesară de remodelare. Ca să scăpăm, am scăpat de grăsime, dar scăpăm și de celelalte urme ale fostei noastre boli. Pentru că odată ce am făcut operația și am intrat în noua viață normală, putem să spunem că ne-am vindecat de obezitate. Exact. Revenind la intervențiile de la Spitalul Premier, ați precizat cele trei tipuri și eu v-aș întreba cine apelează mai des la aceste operații, femeile, bărbații, cine se teme mai mult de acest tip de operație? Bărbații se tem mai mult. Se tem mai mult? Bărbații, da, se tem mai mult. N-am vrut să insinuez nimic. Da, da. Eu întotdeauna spun că sexul tare e de fapt la mai slab, pentru că întotdeauna o femeie vine cu mult mai neînfricată la intervenții în general decât bărbații. Bărbații în general sunt mai fricoși. Dar nu există că sunt mai multe femei sau mai mulți bărbați. Nu, asta sunt cam egal ca și procent. Nu pot să dau... Din păcate, apropo de asta, România se află într-un deloc onorant loc fruntaș în Europa ca și procent de persoane peste limita de greutate admisibilă. Nu suntem excluși. Că așa totdeauna spunem, lasă că alte țări sunt mai... Nu, România stă bine pe locul 3 în Europa. Și cu toate astea există o reticență vis-a-vis de această intervenție? Nu neapărat reticență. Este o problemă care ar trebui reglementată. Noi ne luptăm. Ne luptăm de... Gândiți-vă că am început chirurgia bariatrică în 2002 în România. Laparoscopică vorbim. De chirurgia laparoscopică.
bariatrie. În 2002, ne luptăm de mulți ani pentru a putea să convingem, aici nu are sens să ne ascundem, autoritățile ca să includă chirurgia bariatrică ca și boală. Deci obezitatea boală care are ca tratament chirurgia bariatrică și care să fie o bună parte, cel puțin din ea, acoperită de către Casa de Asigurări sau de către Ministerul Sănătății, deci printr-un program național. În special pentru că după intervenție se vindecă și celelalte afecțiuni conexe, deci pacientul este mult mai puțin costisitor pentru stat. Pentru stat, exact. Pentru că o intervenție ca atare este costisitoare. De unde derivă aceste costuri? Pentru că se utilizează instrumente de sigilare, spre exemplu, a stomacului și de secționare în același timp, care sunt extrem de scumpe și sunt de unică folosință. Se folosesc de asemenea anumite instrumente de sigilare vasculară, care iarăși sunt de unică folosință. Deci este o chirurgie care nu este ieftină. Am mai sosit o întrebare. Da. Sunt operată de 5 ani, dependentă de Nexium. Ce pot face în sensul acesta? Noaptea mă înec cu suc gastric și am arsuri mari, chiar dacă îl iau aproape la tot ce mănânc. Da, deci cel mai probabil doamna a fost operată cu o gastrectomie, cu un sleeve. După un astfel de sleeve, se poate întâmpla să apară un reflux al acidului gastric, chiar ăla puțin secretat de stomacul pe care îl mai avem, un reflux la nivelul esofagului. Acest reflux de la nivelul esofagului dă arsuri, dă de obicei în timpul nopții și o senzație extrem de neplăcută. Ca atare, tratamentul cu Nexium este un tratament în care se încearcă scăderea acidității sucului gastric, care să nu mai reflueze, dar el tot va reflua. Și în această situație există o soluție, din păcate tot chirurgicală, în care se recalibrează, practic este ceea ce poartă numele de boală de reflux gastroesofagian, și se face tot laparoscopic, se recalibrează orificiul de trecere al esofagului din torace în abdomen. Se recalibrează pentru ca aceste mijloace de susținere să nu mai se ducă lichidul gastric în esofag. Dar da, se poate refluxul rezolva. Apare și la pacienți care nu sunt operați. Se accentuează după astfel de intervenții. Se înțeles. Poate accentua. Deci este o posibilitate neplăcută, dar care este rezolvabilă. Pe finalul întâlnirii noastre, sunt convinsă că aveți așa câteva sfaturi generale, câteva vorbe bune pentru pacienții care se gândesc să fac, să nu fac operația, să îi încurajăm, să le spunem că există șansa să-și schimbe în bine viața apelând la aceste metode. Așa și este. Deci trebuie să plecăm de aici, eu așa aș face, aș pleca de aici cu câteva elemente, și anume faptul că trebuie să recunoaștem că obezitatea este o boală, că are un tratament. Tratament care, da, este o chirurgie, din păcate, cel puțin deocamdată, este o chirurgie care costă, dar care, punând în balanță beneficiile vis-a-vis de costurile intervenției, sunt net în favoarea beneficiilor, pentru că scăderea în greutate, pacientul spune, m-am născut a doua oară, nu puteți să vă dați seama de încrederea pe care ei o capătă în momentul în care scad în greutate. Persoane care erau disperate, tinere, că nu pot face față la întâlniri, nu se pot integra în grupuri, încrederea pe care o capătă în momentul în care scad în greutate și devin, așa zis, persoane normale. Deci este impresionant, impresionant. Da, pot doar să-mi imaginez. Știm cu toții, dacă slăbim 2-3 kilograme, că deja ne simțim mai ușor, că plutim, da. Îmi închipui cât de bine, cât de extraordinară trebuie să fie senzația aceea să scap de 100 de kilograme în plus, da. De exemplu. Da. Am avut pacienți care, era vorba chiar de un pacient, un bărbat care nu era foarte tânăr și care zburda când venea la control și spunea, nu pot să-mi imaginez vreodată, nu puteam să-mi imaginez că eu voi mai putea urca scările și să nu obosesc și acasă mă dau de-a dura pe covor, nu credeam că o să mai ajung la asta. Da, da, atât de activități bucuros. Care nouă ni se par, da, așa obișnuite, dar pentru, da,
persoanele care suferă de această boală sunt aproape imposibile și totuși există o șansă. Există o șansă și nu trebuie neglijată. Vă mulțumim foarte mult pentru toate răspunsurile pe care ni le-ați oferit. A fost alături de noi șeful secției de chirurgie generală din cadrul Spitalului Premier, profesor dr. Ciprian Duță. Am încheiat ediția Wikimedica de astăzi, 23 Mulțumesc frumos, să rămână de invitație și răspund oricând cu tot dragul din lume. Vă mulțumim. Seară faină. Seară bună.